după aia îți dau din sticlă direct să bei. Ha? Ce zici? S-a supărat. Te-ai supărat, ha? Uite! Uite! Hai, ciuciucă, mama, pata! Pune domnișoara pe masă. Da, ca să o spargă. Să beie direct din ea. Nu, poate o sparge. Nu, O și face pe jos. atât. Bea din aia. Ah, ce zici? Bad boys, bad boys. Ah, what you gonna do? Nein. Doch. Nein. Doch. Laptele e mai bun. Pe bune de nu.